și tu ai vrut să faci nimic. Dar mai faci odată. Stai că-i fain. Gata, îți ajungi. Șmecher de șmecher. Hai că-i faină. Nu m-aș băga. Mi grijă să faci ca ai persoane. Gheață e. Mai faci odată, știi că-l filmez. Doar să băga pe YouTube. Tot cu el? Da. Da, de ce știa cine ai? Ba da, știi, cum nu știi. Mai faci odată, știi că-l filmez, ia să vezi. Uite. De data asta nu ieșit. Dar mi-ai fac să termin boletul, nu? Asta vă ajunge de vampire, mi-a fac ăștia figuri. Prești, hai. Așa deja cam s-a învățat, cam... Mai o leacă. Mai o leacă. Așa-i pasat-o. O mai puțin? No. Gata, vei.